În acest sezon s-a schimbat denumirea. Acest campionat se numește Campionatul Regional Liga de Vest. Astăzi a fost al treilea meci pe care l-am desfășurat. În primele două am câștigat la Jimbolia, primul meci câștigat la Jimbolia, apoi al doilea meci cu Liceul Mihai Eminescu Jimbolia acasă și astăzi a treia victorie cu Sparta Gotlob 46-21. Ne-am întărit în acest sezon cu 3 jucătoare care au evoluat anul trecut la Universitatea Reșița, jucătoare de divizie, jucătoare foarte bune, care le ajută și pe celelalte fete ale noastre cu mai puțină experiență în joc și în acest sezon suntem mult mai puternici decât anul trecut, dovadă fiind și cele 3 rezultate de până acum. Avem sprijin total din partea primăriei Anina și a conducerii liceului Matias Hammer pentru această echipă a orașului. Suntem sprijiniți în totalitate și sperăm să o ținem tot așa în acest sezon.